poți să-i spui proiect, poți să-i spui inițiativă, poți să-i spui oricum ar fi. Important e că se întâmplă în Constanța. Domnul Adrian Genes, da? Da. Bun. Bună ziua! Bună ziua, domnul X. Știu că ești proprietar de franciză Biz Club, da? Corect? Exact. Ok. Poți să-mi spui, te rog, ce anume te-a atras la genul ăsta de proiect? Poți să-i spun așa? Poți să-i spui și așa, poți să-i spui proiect, poți să-i spui inițiativă, poți să-i spui oricum ar fi. Important e că se întâmplă în Constanța. Ce m-a atras? Nevoia. Cred că toți plecăm, când plecăm să facem un business, deși eu nu-l tratez neapărat ca un business acest club, plecăm de la o nevoie a noastră, în primul rând. În 2019, când am intrat prima dată în contact cu Biz Club-ul, în Constanța nu exista așa ceva. Nu existau întâlniri în care antreprenorii să se ajute, antreprenorii să învețe, să încerce să învețe unii de la alții și de la experți în diverse domenii, care vin și în momentul de față ne țin momente de educație, ne place nouă să le spunem. Sunt un fel de mini-training-uri care țin undeva la o oră. În fiecare joi ne întâlnim acolo. Vreau să, dacă tot suntem aici, să-i mulțumesc lui Alin Velciu. În 2019 el a avut nebunia, aș putea să-i zic, necunoscându-mă, să mă invite la o ședință Biz Club în Ploiești, unde invitat la momentul de educație era Călin Iepure, proprietarul francizei Biz Club, și unde, ca și referință, am cerut detalii despre cum aș putea să deschid franciza la Constanța. Și practic ăla a fost punctul de plecare în Biz Club, concretizat în 2022. Ok. Până să ajungi în punctul ăsta în care să ajungi în procesul de achiziție a unei francize, bănuiesc sau presupun că mai întâi poate ai avut un prim contact cu un alt club biz. Cum a fost, nu știu, poate prima ta experiență acolo? Când ai văzut oamenii ăia, când ai văzut cum se întâmplă? Amuzant. Exact asta spuneam, că în 2019 Alin Velciu, căruia încă o dată îi mulțumesc, că a avut încredere și m-a luat cu el atunci, m-a invitat, hai să vezi cum e. Nu mi-a zis nimic. A început ședința, mic dejun, eu introvertit de felul meu, am intrat în sală și se ajunge la partea în care trebuie să ne prezentăm în 60 de secunde. Momentul în care, când am auzit că trebuie să ne prezentăm în 60 de secunde pe fiecare, m-am întors așa la dreapta și zic, ce mi-ai făcut? N-aveam nimic pregătit, de vorbit în public nu mai vorbisem până atunci. Erau 20-30 de antreprenori în sală din Ploiești, unde proprietar este Ionuț Orzeală. S-a făcut turul de masă, a ajuns la mine. Eu aveam, la momentul respectiv, 2 firme. Când m-am ridicat să mă prezint, de emoții, în loc să spun numele unei firme care o aveam în cap și vreau să mă prezint ca fiind reprezentantul ei, am combinat efectiv numele celor 2 firme. Fără să-mi dau seama. Ulterior am văzut o filmare în care cel care mi-a trimis-o zice, hai să-ți trimit o filmare să vezi ce firmă ai prezentat. De fapt, firma aia nu există. Era o combinație de 2 nume ale 2 firme combinate. Și cam aia a fost prima experiență. După care, datorită interesului meu pentru achiziția francizei, am fost invitat la Gala Biz Club, tot din 2019, unde au continuat discuțiile vis-a-vis de deschiderea unei francize Biz Club la Constanța. Și cam asta a fost. Dar pot să zic că mi-a plăcut. A fost dragoste la prima vedere. Aș vrea totuși să închei cu o vorbă a lui Jean Constantin. Te rog. Am citit o postare acum o lună și parcă se mulează așa pe ceea ce gândesc eu și cumva mă susține și Adrian Peneș. Și Jean Constantin spunea așa: toată America nu o dau pentru Constanța mea.
Îți mulțumesc. Super, mulțumesc și eu.